Hai, vreau să-ți eu, mă. Ai pula, unde să-l bat pe aia? Avea să mă joc de el. Aia, joacă acum gay. Acum joacă, acum o să joace cu gay, o să mă bată rău. Bă, da, fuge, mă, să moară. Mă fugi, tată, de șeful. Da, mă, dar vezi tu care combinație, eu n-am răbdare, chiar stă în pic, el mă așteaptă, stânga-dreapta. Uite, vezi? Să-mi bat pula dacă nu mai e în pic, stai, de cât te campezi. Bă, dar ce pretenții aveți, mă, mâncați-și pula ta. Ce pretenții aveți dacă nu joc TDM, mă, și tu ești gay? Ce pretenții aveți dacă nu joc TDM, mă? Să vin eu pe voi, mă, voi sunteți drogați, mă, ce aveți, mă, băieți, mă? Nu. No, cum vrei să mă joc dacă mă țin numai acolo? Voi să nu știți, mă, să jucați, să moară bine, degeaba joacă cel mai bine, sau bine, nu știți să vă jucați. Eu nu am avut o secundă. Păi, așa ce să mai joci? Că ți-a tu chef, nu mai ai niciun chef. Haide, tată, na, uite, hai că vin eu pe tine, dăm scor de fraier, că asta vă place vouă. Normal. Păi nu, asta vă place vouă, să bateți la scor de fraier. Păi eu știu că e așteaptă. E normal. Asta așteaptă ei, Așa asta se joacă. Aia se joacă așa, când eu vin pe tine, uite, fede. Eu vii tu peste mine. Înțelegi? Da, mă, da, hai să ne batem. Da, mă, Robi, mă, da, bă, când ești bun, nu stai să comentezi că așa se joacă, crede-mă. El vrea numai să mergi pe, să te bate el, asta vrei tot. Ce dracu? Na, uite. Vezi că m-a născut ieri, mă. Băieți, mă. Așa normal când dă scor. Carla, te pun cu capul. Cineva ești când scrie competitiv pe tine, tată. Dar-l bat, mă, știu că-l bat dacă... Nu, poate nu-l bat, dar e greu. Dar nu mă joc mid boss, nu-i antreneu, mă joc acum, mă încălzesc. Ce naiba, mă învăț un pic TDM.
Na. Ce e asta? Na, ce e asta? Ăsta nu mai e campat, ăsta nu e ca așteptat, ăsta nu e picuri, ăsta nu e săritură, jump-uri. Așa. Asta ce e? Ce e? N-ai cum așa să pierzi, mereu pierd. Păi da, dar ideea e că eu n-am voie să joc hard, aia e ideea, de ce mă aștept în picuri, aia mi-a zis. Acum normal când te scor doar să vă arăt, dar după aia joc eu. Dar de ce nu sare, bă, că mi se blocat. Nu vrea, bă, la tine, mă. Doamne, păi un HP nu există. Car, bă. A, era după ăla, că spui după aia. Unde e pula? Fac și eu viața, cum Face este? acolo, bă. Du-te acolo înapoi. Hai, dar ce fac, mă, aștept numai pe picul tău, mă, să mă bați pe dreapta, mă, dar ce e asta? Vezi? Păi asta e, ești mârlan cu mine. Că mă aștept numai pe partea ta, vrei să vin eu numai cu stânga, cu stânga, cu stânga. Aia, păi ce e asta?